este și pentru mine o mare onoare și bucurie să fiu în mijlocul dumneavoastră astăzi, când Neluțu vorbea puțin despre starea de vineri apăsat, cât suntem puțin, nu știu cum, mi-a revenit un gând foarte interesant când Avram s-a rugat pentru Lot și Sodoma. Aduceți aminte de istoriarea aceea interesantă. A început să târguiască cu Dumnezeu că dacă există 50, după urmă a ajuns la 10. Și se întâmplă un lucru foarte dramatic. Când Dumnezeu începe să numără 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și n-a ieșit 10. Și Sodoma s-a pierdut. Știți de ce? Cineva o lipsit. Da. Este important un om. Da. Gândiți-vă, istoria era altă dacă fiecare era la locul lui. Și dacă cred că aici deja am numărat odată, dar hai să repede să numărăm. Lot avea 2 fii, că scrie pe fii, da? A avut 2 fete nemăritate, 2 fete măritate, 2 ginerele, și era el și era cu soția. Știți cât asta? Exact 10. Niciodată să nu spui că apoi suntem puțini. Doar rugăciunea ta. Fiecare îmi contează. Nu există unul, apoi eu nu sunt așa important. Ești important. Și în special pentru Baia Mare. Când ați pomenit rata de 8%, vreau să vă spun, este în Biblie o regulă. 10% este a Domnului. 2% repede am calculat, înseamnă o biserică cu 2000 de membri. Deci aveți viitor frumos. Încă asta lipsește. Și nu cred că e exagerat. Lui Dumnezeu niciodată nu e problema numărul, vă spun. Lui Isus, ca din Petru să facă un apostol, dura 3 ani și jumătate. Și la examenul final nu m-a recunoscut nici pe profesorul. Dar când a venit puterea Duhului Sfânt peste el, într-o singură zi s-au întors 3000 de oameni. O recuperat tot. Și când vine puterea Duhului Sfânt peste om, recuperează pierderile și nu mai vezi, dar funcționează, că nu prin puterea noastră și capacitățile noastre. Știți ce durează lui Dumnezeu? Să ne schimbe pe noi. Să ne facă apt pentru luptă, să ne facă apt ca să devenim unerte potrivite în mâna Lui. Asta a fost doar o paranteză. Hai să vă citesc un cuvânt interesant astăzi. Sper că vă va ajuta. Eu cred că este un mesaj profetic pentru biserica noastră astăzi. Din Luca 7, începând cu versetul 36 până la 50. E o istorie interesantă, dar o să vedeți că este o istorie profetică și sper că vă va ajuta, cel puțin pentru mine. Eu deja sunt foarte bucuros. Deci Luca 7, începând cu versetul 36. Un fariseu a rugat pe Iisus să mănânce la el. Iisus a intrat în casa fariseului și a șezut la masă. Și iată că o femeie păcătoasă din cetate a aflat că el era la masă în casa fariseului, a adus un vas de alabastru cu mir mirositor și stătea înapoi lângă picioarele lui Iisus și plângea. Apoi a început să stropească picioarele cu lacrimile ei și să le șteargă cu părul capului ei. Le săruta mult și le ungea cu mir. Când a văzut lucrul acesta, fariseul care îl poftise și-a zis: omul acesta, dacă ar fi un proroc, ar ști ce fel de femeie este cea care se atinge de el, căci este o păcătoasă. Iisus a luat cuvântul și a zis: Simone, am să spun ceva. Spune, învățătorule, i-a răspuns el. Un cămătar avea 2 datornici. Unul era dator cu 500 de lei, iar celălalt cu 50. Fiindcă n-avea cu ce plăti, i-a iertat pe amândoi. Spune-mi, dar, care dintre ei îl va iubi mai mult? Simon i-a răspuns: socotesc acela căruia i-a iertat mai mult. Iisus i-a zis: drept ai judecat. Apoi s-a întors spre femeie și a zis lui Simon:
vezi tu pe femeia aceasta, am intrat în casa ta și nu mi-ai dat apă pentru a spăla picioarele, dar ea mi-a stropit picioarele cu lacrimile ei și mi le-a șters cu părul capului ei. Tu nu mi-ai dat sărutare, dar ea, de când am intrat, n-a încetat să-mi sărută picioarele. Capul nu mi-a uns cu un de lemn, dar ea mi-a uns picioarele cu mir. De aceea îți spun, păcatele ei, care sunt multe, sunt iertate, căci ai iubit mult. Dar cui îi se iartă puțin, iubește puțin. Apoi a zis femeie, iertate îți sunt păcatele. Cei ce ședeau cu el la masă au început să zică între ei, cine este acesta de iartă chiar și păcatele? Dar Iisus a zis femeii, credința ta te-a mântuit, du-te în pace, amin și amin. Sunt cutremurat de mesajul puternic care este în istoria aceasta, sper și cer ajutorul Domnului ca să pot spune și să spun și vouă. Istoria aceasta este pentru astăzi, pentru noi. Așa începe că fariseul roagă pe Iisus și zice, hai în casa mea. A avut o șansă unică. Cel mai mare minune căci Iisus vine în casa noastră. Casa aceasta reprezintă biserica, căci unde intră Domnul este biserică. Istoria aceasta arată scopul bisericii. Ce s-a întâmplat în casa aceasta? S-a întâlnit fariseul, păcătosul cu Iisus. Biserica, cea mai importantă menire este loc de întâlnire cu Iisus aici. Gândiți-vă, asta e o promisiune, unde 2 sau 3 se vor aduna în numele meu, eu voi fi acolo. Cât ați venit astăzi în numele lui Iisus? Fraților, El nu vine cu mâna goală. Schimbare fantastică, o minune s-a întâmplat în casa aceasta. Și să știi, totdeauna când ai o întâlnire cu Dumnezeu, tu ai șansa să ai parte de cea mai mare minune. Niciodată să nu vii, păi am venit. Fariseul nu era conștient de posibilitățile, de aceea nici n-ar folosit suficient de mult. Și eu cred că și asta e profetic. Foarte mulți nu sunt conștienți de importanța că venim în biserică. Dar păi am fost la biserică, am mers la biserică. Fraților, asta nu înseamnă că avem abonament la biserică. Asta înseamnă că avem întâlnire cu Fiul lui Dumnezeu, cel viu. Avem întâlnire cu Cel care poate să ne soluționeze cea mai mare problemă și să ne schimbă traiectoria vieții noastre. Încă un lucru important. Fariseul a chemat pe Iisus ca să mănânce împreună. Menirea bisericii este să ne hrănească. E foarte important. Niciodată să nu pleci de la biserică flămând. Spune Iisus că cel care mănâncă, am venit, zice, eu sunt pâinea vieții. Cine mănâncă pâinea aceasta va avea viață veșnică. Fraților, hai să vă spun ceva. Este important poliția, important pompierii, important școala, primăria, dar nicăieri nu poți obține viață veșnică. Dar în casa Domnului ai șansă să primești viață veșnică. Cea mai mare lucru pe lumea aceasta. Hai să apreciem. Asta vreau să vă încurajez să apreciem, să prețuiem trupul lui Hristos. Ceea ce a fost greșeala fariseului, căci nu a recunoscut. Picioarele lui Iisus este biserica. Aici citim în plural, picioarele. Deci noi suntem, poate numai nu unghie, degetul. Poate numai un deget mic, dar aparținem lui Iisus. Și cine te iubește, dar nu iubește, pe capul o iubesc, dar pe degetul nu.
Aici sunt și tineri care, când ai fost, aduce aminte când ai fost foarte îndrăgostit. Nu știai cum cât mai tare să ții, că și mâna și tot, nu ți ajungea, nu? Nu zic, păi eu iubesc de cap în sus, că cu Hristos n-am nicio treabă, dar picioarele sunt cam murdare, unghiile sunt cam... Nu, fiecare părticica lui Iisus aparține Lui. Casa este biserica, este locul de întâlnire. Și interesant, află o femeie păcătoasă, nechemată, se prezintă. Și eu vreau să întâlnesc pe Hristos. Vreau să liniștesc. Femeia nu s-a dus pentru fariseu. Stai liniștit. Femeia s-a dus pentru Hristos. Dacă vrem să adunăm, să atragem păcătoșii, trebuie să punem accent pentru că este prezent Hristos în mijlocul nostru. Prezența Lui dă valoare. Și hai să pun o întrebare astăzi: pentru ce ai venit? Pentru fariseu, pentru păcătos sau pentru Hristos? Pentru a întâlni pe El. Este cel mai minunat. Însă se face o referire la o situație destul de delicată. În casă, propriu zis, sunt două tipuri de oameni în biserică și astăzi. O parte sunt farisei și alții păcătoși. Și multe ori aud critici, apoi eu nu înțeleg pe omul ăsta. Fraților, Iisus a venit să facă ordine. Din păcătos sfânt, din fariseu sfânt. Că la urmă o să vedem. Nu judeca pe nimeni, dar apoi ăla... Dar pentru cine am venit astăzi la program? Pentru? Hristos. Cam slăbuț. Pentru cine am venit? Pentru Hristos. Și atunci ce te interesează că ăla e fariseu sau păcătos? Știi ce ne desparte multe ori unul pe celălalt? Ăla cum arată și ăla cum e. Dar dacă venim pentru Hristos, El este ieri, azi și în veci aceeași. El este gata să ne schimbă. Dar vedeți câte diferențe și chiar tensiuni sunt în casă. La început. Dar Iisus face ordine. La urma urmei vedem, la final totul ajunge la loc. Așa se va încheia și istoria aceasta. Dar până atunci trebuie să avem răbdare unul cu celălalt. Și cum a pomenit și tu, când biserica ieșe ca în izvor și preface pustia în oază. Dar când iese apa, e tulbure la început. Și așa e și la începutul bisericilor. E tulbure. Sunt și farisei, și păcătoși. Nu prea înțeles acum ce rost a avut. Dar Iisus s-a smerit și nu s-a rușinat cum să intre El într-o casă a fariseului și apoi nu-i de ajuns un om încăpățânat, mai vine și păcătoasa, mai încorcă acolo treburile. El este gata să ne schimbe viața. Amin. Și nu suntem, eu cred că în Baia Mare știu că sunt multe biserici, dar nu sunt suficienți. Că mai sunt mulți păcătoși care au nevoie de a întâlni pe Hristos. Amin. Și accentul care trebuie să punem, nu eu, hai unde mă duc eu, nu, hai să întâlnești pe Hristos. Amin. Și asta este menirea și țelul bisericii. Și mă bucur mult. Poate nu așa am dorit, uneori nu așa am plănuit și sunt multe lucruri cu întrebări, de ce și cum, dar hai să vedem rezultatul. Este o locație nouă în Baia Mare unde se poate întâlni cu Hristos. Eu zic că minunat. Cine a pus ștampila
Și cine pecetluiește o biserică, nu eu sunt. Sper că nu te supăr dacă spun că nu tu ești, ci este Iisus Hristos. Și fiindcă el a intrat în casa fariseului, casa respectivă a devenit biserică, o locație sfântă. Unde este Hristos, îi sfințește atmosfera. Este un loc sfânt. Apreciați biserica. Prețuiți picioarele lui Iisus. Femeia a avut o atitudine neobișnuită, nu era la plăcerea fariseului. Uneori se întâmplă că în biserică sunt diferențe de opinie. Fariseul nu înțelegea o boabă ce face femeia aceasta. Și era chiar nervos. A preluat și a prelucrat că parcă o stricat ocazia. El cheamă pe Iisus la cină și în loc să meargă lucrurile la modul normal, vine o femeie nechemată, neașteptată și încurcă calculele. Fraților, nu calculele noastre trebuie să se iasă. El are un calcul. Și El dorește ca să fie salvați oamenii. Uneori trebuie să recunoști că nu prea te înțeleg și tu nu prea mă înțelegi. Dar Iisus a înțeles și pe fariseu și a înțeles și pe femeia. A ajutat și fariseul și a ajutat și la Doamna. Atitudinea fariseului este interesant. Nu de aceea vă spun ca să învățăm, că asta cred că știm toți. La fariseism se pricepe toți. Dacă ai făcut deja curs biblic, deja știi cum trebuie să te comporți. Mulțumesc, Doamne, îți mulțumesc că nu sunt ca ăsta, nu ca ăla. Așa începe și asta. Când a văzut lucrul acesta, fraților, în biserică ai posibilitatea să te uiți la altul, la tine, dar poți să te uiți la Iisus. Decizia ne aparține. Și de cum vom pleca de la biserică, cu câtă binecuvântare vom pleca din adunare, depinde la ce ne uităm. Eu, de exemplu, vă spun la ce mă uit totdeauna când intru într-o biserică. Cum umblă Duhul Sfânt și prezența Duhului Sfânt. Asta mă interesează, în rest nu mă interesează nimic. Și știți, lui Dumnezeu ce interesează? Și lui Dumnezeu interesează ceva. Vocea aia frumoasă cum cântăm, tenor și bas, nu? Nu. Nici nu muzica. Cred că poate că a auzit o muzică, poate în cerul mai bună, puțin ca asta. Nu-i sigur, dar poate. Și ce interesează? Inima. Dumnezeu e concentrat și se uită la inima noastră, oamenilor. Noi însă trebuie să concentrăm, să uităm la El. Ce vrei tu să-mi vorbești? Fariseul era preocupat cu trecutul și cu greșelile altuia. Nu-i mare lucru. Pentru asta nu trebuie să-ți faci mare efort, asta îți vine dinăuntru. Mă, dar ăsta greșit. Ce caută ăsta? Cum a făcut? Nu știu cum sunteți voi, dar și eu trebuie să mă lupt zilnic să nu devin un fariseu profesionist. Eu cred că asta este cea mai mare provocare a bisericilor. Căci deja, dacă ai umblat mai mulți ani în biserică, știi multe lucruri și când vezi greșeala altuia, zice, când a văzut, era preocupat de trecutul și de păcatele altuia. Și zice că fariseul cunoștea pe femeia păcătoasă, dar nu l-a cunoscut pe Iisus. Când cunoști pe Iisus, nu te interesează păcatele altuia. Când te preocupi prea mult cu păcatele și greșelile altuia, înseamnă că nu-L cunoști pe El. De ce? Când cunoști pe Iisus, ești copleșit de El. Nu te interesează nimic și nimic. Iarăși revin la gândul de început. Când ai fost îndrăgostit full, te interesează prețurile din magazin?
când mergi cu iubita, te interesează? Cine mă interesează? Nu că nu interesează, plouă, ninge, să fie ea sau el lângă tine. Când ești îndrăgostit de Iisus, nu te interesează cine, ce se uite, ce cum e îmbrăcat, ce face. Este Iisus în mijlocul nostru și asta e tot. Fiindcă nu-L cunoștea pe Iisus, fariseul a pierdut șansa vieții sale. Gândiți-vă! Astăzi, dacă ai avea un mesaj prin SMS că vine Iisus la tine acasă la ora 2, ce ai face? Cred că ai spălat și trotuarul și drumul și ai vopsit tot ce poate că vine Iisus. În momentul când ne ocupăm de greșeala la celălaltora, pierdem șansa minunilor. Iisus a venit ca să mănânce împreună cu fariseul, să hrănească pe fariseul. El a avut nevoie de Iisus, dar el a pierdut. Puteam astăzi să citim apostolul Simon, fost fariseu, schimbat de prezența lui Iisus, nu? Astăzi însă citim că fariseul era preocupat de trecutul femeii. Hai să vă ajut. Dacă vreți schimbări în viața voastră, astăzi a fost de 2 ori pomenit Iosif. El a avut o taină. A uitat de necaz. Trecutul trebuie uitat. Trebuie încheiat capitolele trecutului. Fiecare avem în trecut dureri, vorbe negative, răni. Ca să poți primi binecuvântările lui Dumnezeu, trebuie închis capitolul trecutului. Dar Iisus a avut un mesaj minunat și spune, Simone, vreau să spun ceva. Și aici vreau să vă deschid o paranteză. Dumnezeu totdeauna, înainte să ne vorbească, ne atenționează, bate la ușă. Simone, Ioane, Andrei, vreau să-ți vorbesc. Și până când noi nu spunem, da, Doamne, vorbește, El nu vorbește. Aduceți aminte, în Vechiul Testament, Samuel e trezit de Dumnezeu. Samuel se scoală, fuge la preotul cel mare și zice, sunt prezent, ce-i baie? Nu te culcă-te, mai copile, mă, nu ai somn. Iarăși vine Domnul. Samuel, și nu spune nimic, doar atâta. Știți când primește o prorocie minunată? Când spune, Doamne, vorbește-mă, sunt gata să te ascult. Trebuie să pregătim inimile noastre totdeauna dacă vreți să vorbească Dumnezeu. Doamne, vorbește-ne, nu mă interesează nimeni și nimic, doar cuvântul Tău. Astăzi atâta influențe primim, prin toate mijloacele, dar hai să deschidem comunicarea spre cer, cel mai important mesaj. Doamne, Tu știi ce ai un mesaj și sunt gata să accept. Domnul nu ne forțează, vrei, nu vrei, aici. Am fost multe ori, am observat că mergi la o ocazie, unul zice, ai, ce fantastic a fost, ce fantastic, pentru mine n-a fost nimic deosebit. Aceeași ocazie poate să fie o mare binecuvântare și pentru alții nimic. Și depinde de inima. Dar dacă îmi dai, te rog frumos, sticla. Inima e ca și sticla aceasta. Dacă dopul e închis bine, poți să ține sub robinet că rămâne așa. Trebuie să ne deschidem. Doamne, vorbește-ne. Sunt deschis. Ce vrei Tu? Am nevoie de mesajul Tău. Am nevoie de cuvântul Tău, că e hrana sufletească. Mulțumesc frumos. Și Simon spune, da, vorbește-mi, dar cred că nu numai mesajul care spune Iisus aici, nu numai lui Simon e actual și nouă. Hai să vedem ce spune Iisus. Spune că un cămătar avea 2 datornici. Primul lucru care trebuie să înțelegem, Iisus aici spune, oameni buni, toți
suntem datornici. Diferențe, când ne uităm unul la celălalt, unui fariseu, unui păcătos, sunt diferențe. Dar Dumnezeu o vede altfel. Zice, toți, și tu ești datornic, și ea datornică. Spune cuvântul la Roman, căci toți au păcătuit. Toți. Nu e niciunul. Diferența între noi e doar că unul e o piatră mică și altul mai piatră mai mare. Dar dacă arunci în apă, amândoi ajung. Nici n-ai văzut să plutească nicio piatră. Cu dreptatea noastră, că apoi mulțumesc, Doamne, tot ajunge acolo. Toți avem datorii față de Dumnezeu. Păcatul ne-a făcut datornici. Dar l-a iertat pe amândoi. Interesant. Dacă întreba pe mine, eu iertam doar pe doamna păcătoasă, femeia. Fariseu să stea așa, dar uite, Domnul nu, Domnul iubește și pe farisei. Nu zic, fariseu mă sperie. Că totuși a făcut un gest interesant. Știi ce a făcut? A invitat pe Iisus în casa lui. Și dacă inviți pe Iisus, primești șansă. Spune Ioan 1:12, adică, 1:12, că cei care au primit pe Iisus, le-a dat dreptul să devine copia lui. Și asta a făcut fariseu. Și Domnul a răsplătit. Zice, sunt amândoi. Amândoi, l-au iertat pe amândoi. Și dacă cineva e iertat, ălaltul e iertat, care e diferența între cei iertați? Deja diferența s-a egalizat. Și foarte important ca să vedem unul pe celălalt ca cei care a fost iertat. Și eu sunt iertat, și tu ești iertat. Spune la vecinul tău, mulțumesc Domnul, și tu ești iertat, și eu sunt iertat. Este harul, este bunătatea lui Dumnezeu. De ce? Că n-am avut de unde să-l plătim, n-avea cu ce plăti. Noi nu puteam plăti datoria noastră față de Dumnezeu. El a venit cu iertare, El a venit cu harul. Însă Iisus pune o întrebare care cred că și pe noi trebuie să pună pe gânduri. Care dintre El va iubi mai mult? Pe Iisus asta îl interesează. Cum stai cu dragoste? Cum stau cu dragoste? Fariseul era preocupat cum stă cu păcatul. Femeia dorea harul, dar pe Iisus interesează cum stai cu dragostea dintâi. Fraților, știu că sunteți la început de drum, dar să-mi permiteți să pun totuși o întrebare neplăcută. Gândește-te ziua când ai primit pe Iisus ca Domn în viața ta. Nu putea să te oprească nimeni. Era, hai să mă rugăm, să facem. După o vreme. Dar pe Iisus asta interesează. Cum stai cu dragoste? Spune la vecinul tău, întreabă, tu cum stai cu dragoste? Știi că e pe Iisus, știi că spune în 1 Corinteni 13 că toate lucrurile, și credința, tot se va dispare. Rămâne? Dragostea este eternă, dragostea este dumnezeiască, dragostea aparține cerului. Relația noastră cu Dumnezeu se manifestă în dragoste, restul e politică religioasă tot. Eu aparțin de asta, ce culoare, ce interesează, ca și partidele, nu interesează. Pe Dumnezeu interesează dragostea. Liniștit, să aplaudăm, să nu se simte neplăcuți. Fiți mai degajați, mai eliberați. E foarte mare problemă dacă deranjează, vă spun, dacă te deranjează copiii, eu nu vreau să spun că cine ești, dar spun. Știți pe cine au deranjat copiii? Pe farisei. Pe Iisus nu au deranjat. Nu mai vă spun, copiii ne mai testează câteodată. Următorul lucru care ne arată din Iisus din istoria aceasta spune, spune lui Simon, vezi tu femeia aceasta? Până acum tot la femeia asta s-a uitat, dar era lipit, împotmolit de trecutul femeii.
Iisus însă a văzut deja prezentul și viitorul femeii. Și zice că tu vezi asta. Și spune Iisus următorul lucru. Eu am intrat în casa ta. Cât sunteți care ați primit pe Iisus ca Domnul în viața voastră? Deci, Iisus este în casa ta. Casa noastră este inima noastră, este casa noastră. Și spune Iisus următorul lucru. Dar tu nu m-ai primit cum am așteptat eu. Nu înseamnă că am primit pe Iisus ca Domn și Mântuitor, slăvit să fie Domnul, apoi gata. Lucrarea și munca abia acum începe. Avem ceva de făcut. Trebuie spălat casa, trebuie spălat picioarele. Mai sunt probleme de rezolvat. Nu înseamnă că dacă noi suntem copiii lui Dumnezeu, mulțumesc Doamne, vine Crăciunul, mulțumesc Doamne, și apoi am încheiat anul. Nu, Domnul are o dorință. Dacă ai intrat în casa ta, vrea să te apuci să speli picioarele. Asta este unul dintre priorități. 3 lucruri spune Iisus. Zice, femeia aceasta a stropit picioarele cu lacrimile ei. Noi suntem foarte capabili să spălăm capul unui altuia. Așa trebuia să faci, da, fără șampon, dă, să meargă. Foarte mulți sunt beteagă în biserică de atâta frecușuri. Că ăsta nu-i bine, ăsta nu mai știi cum să faci să fie bine. Dar Iisus nu a zis să spălăm capul unui altuia, să spălăm picioarele unui altuia. Aia prăfuit, poate mai are și un miros. Dar ce credeți, că în Vechiul Testament nu a fost miros? Știți ce spunea Iisus la un loc? Știți că a luat prosopul, s-a așezat și a apucat să spele picioarele ucenicilor, Iisus. Și a spus următorul lucru. Dacă eu am spălat ca învățător și Domn, voi sunteți? Dator. Hai să spunem cu voce tare. Dator. În armată este o zicală. Hai la datorie. Așa stau militari. Mergem la datorie. Nu în Ucraina, în datorie. Creștinul are o datorie, ci să spălăm picioarele unul altuia. Știți, cu cât ar fi mai curată biserica dacă noi am face acest lucru și nu numai ar fi mai curat, am fi mai bucuroși, că spune Iisus că veți fi bucuroși dacă veți face acest lucru. De aia sunt atâția creștini supărați că se freacă capul unui altuia cu șmirghel. Că deja nu mai e păr, nu e piele, tot, fă aia. Fraților, nu de aia venim la biserică să fim frecați. Venim la biserică să fim spălați. Amin. Și picioarele au nevoie să fie spălați. Și gândește-te, dacă faci un drum lung, mai ales în căldură, ce bine îți pare cineva. Tu trebuie să fii împrospătat în prezența Domnului. Dar spune cuvântul, Iisus evidențiază ceva. Nu oricum trebuie spălat, nu cu jete cu ăsta mare, ci cu lacrimă. Dacă nu știi să plângi pentru cei pierduți, încă nu știi despre ce vorbesc. Știți de ce sunt atâta tensiuni în biserică? Spune, dragă, frumosică. E cravată. Îți place? Destul de bine arată, nu? Da. Să-ți dau ție? Nu. Nu vine. Are gust bun deja. Fraților, e o indicație supranaturală. Hai să aplaudăm, să nu se simte neplăcută. Nu-i tot una. Te nervezi și așa atât până o muzică mai faină. Spune Iisus, cu lacrimile o spălat. Dacă știi să plângi pentru cineva și să te rogi cu lacrimi pentru cineva, nu-ți mai vine să freci capul. E altă atitudine și zic, da, atitudinea aceasta, Iisus când a intrat în Ierusalim, m-am explicat rău, dar înțelegeți ce vreau să spun? Foarte bine. Aia e important.
Când a intrat Iisus în Ierusalim, ce a făcut? A plâns. Și a zis, Ierusalime, Ierusalime, ar fi ultima șansă a voastră, dar voi nu recunoașteți. Dragostea aceasta de a smeri pentru cei păcătoși, de cei pierduți, asta este un caracter cristic. Fără asta nu putem zidi biserica. Asta este secretul. Când cineva e căzut, unde ai fost? De mult nu te-am văzut. Nu, încă nu viu încă 2 ani de zile. Mi-a fost destul. Dar poți să spui, ce mare bucurie că te revăd. Aceeași lucru și nu e aceeași lucru. Dacă ai plâns pentru cineva și poți să aduci în fața Domnului cu lacrimi, vei comporta foarte frumos cu persoana aceasta. Nu e permis duritatea și criticile care sunt fariseism, fraților, vă trebuie să vă spun. Poate că uneori ni se pare greu. Dar eu să plâng, ce greu, mai ales că m-a enervat și m-a încurcat. Dar hai să vă spun ceva. Iisus nu cu lacrimi a spălat, ci cu sângele cel sfânt. El a dat sângele. El a dat exemplu. Trupul lui Hristos este spălat în sângele lui Iisus. Știți, în Apocalipsa spune Ioan, cine sunt aceștia? Cei care au spălat hainele în sângele mielului sfânt. Slăvit să fie Domnul. Fraților, Iisus a plătit foarte scump ca noi să stăm aici. El a spălat cu sânge. De la noi nu cere sânge, dar cere lacrimile. E ușor de criticat că ăsta greșește, ăsta lipsește, ăsta așa face, așa face. Până când n-ai plâns, n-ai dreptul să critici. Și dacă ai plâns din inimă și ai rugat în fața Domnului, nu vei mai critica, ci abia aștepți ca Domnul să schimbe. Și când vezi, te bucur. Mulțumesc, Doamne, că mi-ai ascultat rugăciunea. Tu știi că nu există biserică, nu există valoare care să nu fi născut cu durere și multe ori cu lacrimi. Dar trebuie să vă spun un lucru. Când vom ajunge în fața Domnului, Domnul va arăta, nicio lacrimă nu va pierde, va aduna. Și lacrimile tale sunt adunate. El știe fiecare moment, plânse, tot. Și când va veni Iisus înapoi, știți ce va aduce cu el? Batistă. Zice că va șterge lacrimile. Până atunci mai este, avem de șters, dar nu merge schimbarea. Nu poți salva oamenii dacă nu ești dedicat, nu ești gata de a plăti prețul. Al doilea lucru care vedem că Iisus critică și ne spune nouă, nu a încetat să-mi sărute picioarele. Ați observat că Iisus spune, a spălat picioarele și ce face? Mi-a sărutat picioarele. Piciorul este trupul lui Hristos. Și fratele care stă lângă tine aparține trupului acesta. Gândiți-vă, dacă Iisus ar intra acum așa pe ușă și s-ar așeza aici, am stat la rând cu mare bucurie dacă ne-ar permite să sărutăm picioarele. Amin. Nu? Amin. Dar tu știi că cel care stă lângă tine este piciorul lui Iisus? Că spune cuvântul că suntem mădularele. Și atunci de ce ne comportăm? Dacă ar veni Iisus, am sărutat, mă, tu de ce ai întârziat? Aceeași persoană. De ce schimbăm placa? Iisus spune la un loc cuvântul, cum ne comportam unul cu cei mai mici. Ați făcut cu mine, opa! Fraților, ne-am comportat cu mult mai mare responsabilitate dacă am și crede cuvântul.
Hai să vă spun ceva. Câți aveți copii aici? Dacă cineva vă jignește, vă doare. Dar dacă cineva jignește copilul tău, te doare mai tare. Tu nu crezi că Dumnezeu urmărește cum comportământul cu ceilalți? Și trebuie să învățăm să prețuim picioarele lui Iisus. Fariseul era preocupat de capul, de Iisus, hai mâncă, hai la masă. Și cu capul toată lumea e ordine. Eu iubesc pe Dumnezeu, cu n-am nicio treabă cu Dumnezeu. Cu picioarele sunt probleme. Dar Iisus a spus că are nevoie de a fi spălat. Da, picioarele așa sunt, mai prăfuit, dar trupul lui Hristos, evangelizarea, împărăția cerului, știți cum înaintează? Pe picioarele lui. Dacă piciorul stă pe loc și e rănit, nu înaintează. Și datoria noastră nu e ca să rănim unul pe celălalt. Atâta răni sunt în lume. Dar oamenii nu vin aici să fie răniți. Vin aici să fie tămăduiți. Și Dumnezeu să ne binecuvinteze să fim într-adevăr o biserică unde se vindecă oamenii și nu se rănesc. Spune Iisus, evidențiază ceva la femeia aceasta. Nu a încetat. La început toată lumea cu mare dragoste, vrem să salvăm tot orașul, România. E frumos, foarte frumos. Dar hai să vă întreb, unde e dragostea aia de la început? Mulțumesc, Doamne, unde merg? La biserică. Unde ai fost? La biserică. Vai de capul nostru. Nu te obișnui că mergi la biserică. Să fii îndrăgostit de Dumnezeu. Numai așa e frumos. Eu mulțumesc lui Dumnezeu, dar vreau să vă spun, spune la un loc cuvântul, că dragostea lui Dumnezeu a fost turnată în inimile noastre prin Duhul Sfânt. Dacă dragostea ta e ca și o flacără, e cam mică, dă-i ulei să meargă, Dumnezeu să ne înfăcărează, să ne umple cu puterea Duhului Sfânt, ca să avem dragostea dântâi. E foarte important. Poți lucra mult, să faci mult, să predici foarte frumos, să cânți foarte frumos, faci absolut tot, dar pe Dumnezeu interesează cantitatea dragostei. Și foarte supărat Dumnezeu pe cei care își pierd dragostea dântâi. Nu înlocuiește activitatea noastră bisericească dragostea dântâi. Lumea aceasta nu are nevoie ca să știm, mai s-a deschis încă o biserică, atât aveți. Dar are nevoie de o locație unde este dragostea lui Dumnezeu. Și spune Iisus, vor cunoaște toți că sunteți ai mei. Dacă purtați cruce pe, nu? Sau în gât, nu. Ci vă iubeți unul pe celălalt. Opa, să văd că e cu roată. Aici dacă vorbesc mult, înaintez. Bun. Dumnezeu să ne ajute ca să devenim renumiți în orașul acesta. Biserica asta să aibă o renume, căci iubim unul pe celălalt. Hai să citesc cuvântul acesta să rămâne imprimat în inima noastră. Prin aceasta vor cunoaște toți că sunteți ucenicii mei, dacă veți avea dragostea unii pentru alții. Noi suntem tentați că Dumnezeu, iubim pe Dumnezeu, e minunat, fain. Dar pe Dumnezeu interesează cum iubim unul pe celălalt, cum iubim piciorul. Propriu zis, cum... Și spune la un alt loc, chiar Ioan, că nu poți să iubești pe Dumnezeu pe cei care nu vezi, dacă pe cei care vezi nu iubești. E ușor să spun, eu iubesc pe Dumnezeu, e bine acolo în cerul. Dar atâta probleme am cu oameni. Da, sunt probleme cu oameni. Mai e prăfuit piciorul. Mai are cât o boabă. Mai ies de lucru. Dar dragostea acoperă totul.
Dragostea acoperă totul. Și diferențele între noi, și diferențe de opinie. Tu ești al lui Pavel, al lui Petru și al lui nu știu a cui. Dragostea acoperă totul. Și hai să, spre sfârșit, deja mai are un mesaj Iisus către femeie, dar și pentru Simon, dar și pentru noi. Zice, capul nu mi-ai uns cu un de lemn, dar ea mi-a uns picioarele cu mir. Nu capul, picioarele. Și mare samaritan, când a luat pe cel care a căzut în mâna dușmanului, ce a făcut? A legat rănile și a turnat peste el un de lemn și vin. Fraților, lumea aceasta are nevoie ca să fie tămăduit și numai prin un de lemn divin. Asta este Duhul Sfânt. Și noi avem nevoie ca să fim umpluți cu Duhul Sfânt, să se revarsă peste. Și dacă suntem plini de Duhul Sfânt, avem ce da. Preotul și levitul doar au ocolit că n-avea ulei. Și fără ulei nu putem ajuta oamenii. Dar cu ungerea Domnului avem șansa să putem ajuta mulți oameni să fie tămăduiți. Piciorul are nevoie de tratament divin. Și vedeți cum se termină istoria. Spune Iisus, păcatele ei, care sunt multe, dar deja sunt iertate. Căci a iubit mult. Iisus a schimbat traiectoria vieții, a schimbat prezentul, trecutul s-a terminat și deja vorbim despre o femeie sfințită, spălată, iertată. Și Iisus spune, credința ta te-a mântuit. Credința este fapta aceasta de a iubi unul pe celălalt, de a unge trupul lui Hristos, de a ce a fost prima? Da, de a spăla ce este fapta credinței. Asta nu e naivitate, ci este fapta credinței. Noi spunem, da, eu cred în Dumnezeu. Foarte bine, aceste trei lucruri ne arată dacă știm să plângem pentru păcătoși, dacă suntem gata de a iubi, dacă suntem gata de a unge, înseamnă că avem credință. Dumnezeu să ne ajute și uitați cum se termină. Du-te în pace, du-te în shalom, ai viitor. Și asta ne asigură viitorul. Doar dacă mergem în drumarea lui Hristos, doar așa avem pace. Este minunat că vine un fariseu, un păcătos, intră Iisus și dă viitor. Și slăvit să fie Domnul, căci este o locație unde oamenii pot să obțină viitor minunat. Dumnezeu să vă binecuvinteze, mă bucur mult că am putut să vă spun, cred că și pentru voi a fost o binecuvântare, Domnul să vă binecuvinteze.